Te afli pe proprietatea familiei Petri, acesta este un teren pe care l-am moștenit de la bunici și după cum poți vedea, acest loc este alcătuit cumva în valuri. Toate aceste valuri nu sunt neapărat toate forme naturale, ci sunt destul de artificiale, pentru că ele au fost construite în funcție de ce necesitate au avut cei care au administrat acest teren. Spre exemplu, undeva în zona dreaptă a fost un mare lac și lacul din dreapta și acest lac din spatele meu. Practic, pentru aceste lacuri a fost nevoie de apă pentru a alimenta știampurile minere care se aflau în vale. Deci, în trecut, prima întrebuințare pe care o cunoaștem noi a terenului ăsta a fost din nou în minerit aurifer, și anume pentru a ține lacurile și a alimenta știampurile cu apă. Apoi, zona s-a transformat odată ce acest minerit privat, să zic așa, întreținut de către micile întreprinderi de mineri care le aveau, s-au desfințat odată cu venirea comunismului. Acest loc au intrat în proprietatea străbunicilor mei și s-a transformat într-o destinație agricolă, motiv pentru care de partea asta mi-amintesc și eu de când eram mic. Chiar aici în spatele meu, undeva în dreapta, aveam terenul agricol și mi-amintesc că veneam verile cu bunicii la sămănat cartofi, în principal era, și apoi mai târziu cules de gândaci și de Colorado. Mi-amintesc foarte bine de acel momente, nu-mi plăceau deloc. Dar pe lângă asta erau desigur și în locul cabanei care o vedeți acum în spate, o mică șură unde țineau animale. Ulterior, după ce bunicii nu au mai fost cumva, terenul a rămas pustiu și a fost un spațiu pentru evenimentele din cadrul campaniei Roșie Montan. Salvați Roșia Montană, despre care o să-ți spun mai multe. Iar acum e un spațiu pentru liniște, pentru relaxare și pentru vizitatori. Apoi acest loc, odată cu moartea bunicilor, nu ne-am mai ocupat de terenul agricol, chiar și ei au început să își vândă din animale, deoarece nu mai era rentabil și parcă a luat o pauză de regăsire. A fost o pauză de regăsire până ce a venit această companie minieră canadiană, care, după cum bine știți, își dorea să deschidă din tot acel loc o mare carieră deschisă pentru a extrage aurul rămas. Părinții mei, bunicii mei au fost împotriva acestui proiect și au donat acest teren celor care au luptat împotriva acestei companii și astfel aici s-a desfășurat festivalul Fânfest. Acest loc se numea cumva un loc unde se adunau oamenii care puneau rezistență și se spunea Reduta. Mi-amintesc că venea lumea, în partea dreaptă era scena, se țineau festivale de muzică, practic muzica îi aduna pe oameni aici să se întâlnească, să se regăsească, să își vadă ca un scop comun și anume salvarea acestui patrimoniu de aici. Iar acest festival a fost desfășurat aici în jur de vreo 3-4 ediții, iar odată ce campania, acum ne aflăm în prezent, s-a terminat și practic compania, așa că am retras forțele de prin Roșia Montană, peste acest loc a instaurat din nou liniștea, iar acum mi-am propus să-i dau un nou scop și acela a fost pentru un loc de festival. Aceasta este noua scenă a festivalului unde am ținut festivale de teatru și de muzică, Roșia Montană Live și Unplugged, pentru celebrarea patrimoniului. De fiecare dată când revin aici sau mă ocup de amenajare, primesc cu alți ochi acest loc. Fiecare obiect ce l-am găsit, l-am păstrat, mai ales cele care mă apropie de bunicul, îmi amintesc cumva de el. Eram mic când acesta a murit și doar așa mai reușesc să-mi amintesc momentele cu el. Iar atunci când fac asta, când fac această reflexie, mă gândesc cum arată lumea în care a trăit el și cea în care trăiesc eu, câte s-au schimbat și câte se vor schimba aici, până când fiica mea va crește, cât de schimbătoare sunt vremurile. Așa că vă invităm să vizitați astăzi această cabană pe care o avem aici ca și spațiu de cazare. Aici o să găsiți câteva expoziții cu obiecte din trecut, obiecte care se foloseau la șură, vechi lopezi, vechi sape pe care le-a folosit bunicul, chiar și o rintea de lemn și câteva elemente de tâmplărie, deoarece acesta avea aici și un mic atelier de tâmplărie. Vedeți și o coasă veche, practic străbunicii au dat târnacopul care îl foloseau în galerii, l-au dat pe coasă și au venit la cosit. Și avem desigur și chitara pe celălalt perete care practic a rămas aici ca să amintească de vremurile în care s-au ținut festivalul împotriva proiectului minier. Azi avem deschis aici o mică cabană practic care am refăcut-o din vechea șură, care oferim ca și spațiu de cazare și pregătim pe acest teren, desigur, și un spațiu de campare și multe alte evenimente la care vă invităm să luați parte. Puteți găsi mai multe detalii pe www.roșiamontană.eu.